facem partea 2 din ce se află în geanta mea. Hei, deci ne-am așezat pe bancă și este a doua zi când facem acest clip, deoarece mi se pare o serie foarte faină. Și hai, Alexandra, să vedem. Deci are aceeași geantă, același breloc ca ieri. Da, hai să vedem! Facem mai întâi cu ordinea. Da, hai să vedem. Prima dată hai să vedem ce avem, Alexandra. Aici deja am și deschis, că am uitat cum Maria o. Așa, deci, ia să vedem. Ai un gloss? Da. E de la Essence. Extreme Shiny. Nu se vede prea bine, dar se pare... Uitați că facem. Ia. Ia uitați, pun mai aproape de cameră. Wow, strălucește. Uitați. Haide, al doilea loc, crom. Cutie! Și ăla am, doar că lipsește ceva aici, nu? Lipsește inelul. Care e la baie. E la baie. Da, e în baie. Ok, trecem Cam peste, așa se anyways. prezintă. Ui, fată drăguțe, dai și cu asta? Așa se prezintă. Punem pe mână, că am scos foarte mult. Ia, uitați, arată foarte shine. Deci pot să scot eu acum? Ia. Pe ăsta l-am arătat. Da, Da, l-ai arătat. Ăsta. Deci ăsta este un aqua Jelly. Hai să vedem. Nu, Deci uite ia aici. uitați ce drăguț e. Uitați și cam așa facem. Mai închide un pic că rupi. Alexandria, arată-ne. Deci așa arată. Ia, așa uite să vă arăt, să vă mai arăt o dată eu. Așa arată foarte Și pipi. cam așa. Uite drăguț. Așa se prezintă. Așteptați puțin. Pe unghici, că la mine, pe mână. Așa, următorul că este ăsta care îl am și eu. Îl am și eu și îl ador, deci este foarte Dar că s-a frumos. pus aici ceva, nu știu. Hai, ia deschide-l pe tot. Oh my god. Doamne, deci îl ador. Asta l-am și eu, mi-am luat. Este, toate ce v-am arătat acum este de la Essence. Oh my god, e Așa se prezintă pe mână. și pe buze. Nu sé que estuvo, sé que es sin pack. E porque de bella. You love me. Și cheile. Și cum să nu știască cheile de la casă care... Cu cine mai ești BFF? Cu nimeni. Cu I-am sortă. pus așa. Random. Da, random. Următorul lucru! Deci se pare că mai e un gloss care vi l-am arătat și ieri. Da. Care vi l-am arătat ieri, îl știți și voi. Stau 3 ore cu el. Deci dacă n-ați văzut, acum intrați pe canal și vedeți. E tot același gloss ca ieri. Pupiței și inimioare. Pa!